Pare bine că ne întoarcem acasă, Valeria. Bineînțeles. Deși a fost minunat la Sinaia. Da, a fost superb. Păcat că a plouat tot timpul. Pentru mine a fost soare, pentru că am fost împreună cu tine. Pentru că acum ești în sfârșit soțul meu. Valeria. Sunt fericită, Eusebiu. Și eu sunt fericit, iubita. Stai, ce e aici? Un buchet. Un buchet lăsat în fața ușii. Trandafiri? Cine n-a lăsat un buchet de trandafiri? Cine știa că azi ne întoarcem din călătoria de nuntă? Ai mei nu au știut că în sfârșit ne căsătorim, iar tu nu ai pe nimeni. Așa e. Hai. Să-i pun mai întâi în apă. Da. Sunt superbi. Uite, 1, 2, 3, 19 trandafiri roșii ca focul. Ia stai. 19 trandafiri? Dumnezeule, e un semn de la el, de la Pandele. De la maestrul Anghe Pandele? Da. Marele nostru scriitor care s-a folosit atâția ani de serviciile tale ca secretar și apoi a dispărut fără urmă? Eusebiu, te rog, eu nu mai pot. Pe mine misterul ăsta mă omoară. Unde e? Dacă trăiește, de ce nu scrie nimic? De ce nu a lăsat nimic în urmă? Cum a dispărut? Și pe mine mă chinuie întrebările. Unde e el? Unde sunt Laurian și Niculina? Niculina, iar te preocupă femeia asta misterioasă. Amintirea ei stă între noi ca un pumnal. Nu e adevărat, Valeria, tu știi că doar pe tine te iubesc. Dar pe ea o visez, te aud noaptea cum îi șoptești numele. Vali. Lasă-mă, nu mai vreau nici buchetul ăsta de trandafiri. Păstrează-l tu sau aruncă-l. Vali, nu-i drept, eu știu, eu simt că cei 19 trandafiri sunt trimiși de maestrul Angel Pandele. Sunt sigur că e un semn de la el. De la ei 3. Un semn care spune: noi suntem undeva, noi vă iubim. Știi că trandafirul e simbolul vieții, al sufletului. Da, știu, un simbol al iubirii. Dar aș vrea să știu și eu în sfârșit a cui e această iubire. A ei pentru tine? A maestrului pentru tine, secretarul lui? Sau... E un semn de dragoste pentru noi doi. Cei care am rămas aici, nu înțelegi. Dragostea pentru ce au lăsat în urmă sau poate pentru ce au găsit dincolo. Unde? Te implor. Povestește-mi odată pentru totdeauna totul. Spune-mi tot adevărul, tot ce știi. Nu te mai feri de mine, Eusebiu. Vreau să știu ce s-a întâmplat cu Pandele, cu cei 2 tineri. Vreau să înțeleg dacă ești cu adevărat al meu, dacă trăiești în realitate sau trăiești într-o lume de vis. Nu, eu trăiesc într-o lume de vis. O, Doamne, ai dreptate, am evitat mereu să-ți povestesc tot ce s-a întâmplat. Asta pentru că tot ce s-a întâmplat poartă pe cetea nefirescului, a magicului. De fapt, din ziua în care a apărut Laurian Serdaru în birou maestrului Pandele, s-au schimbat toate. Ceea ce permite acestui fenomen, dar și altor asemenea. Pentru Dumnezeu, cine mai e? Dragă Eusebiu, te-am rugat să nu mai primim pe nimeni când avem atât de lucru. Maestre Pandele, n-am chemat pe nimeni, niciun student de-al dumneavoastră, pe nimeni de la editoră. Știam că aveți texte noi să-mi dictați. Bine. Mă supun destinului, intră. Iertați-mă, maestre, vă rog să mă iertați, dar tânărul acesta vă caută de câteva zile și... Uite, azi n-am mai putut să-l refuz. Spune că are lucruri foarte... Am lucruri importante să vă spun, așa, maestre Pandele. Lucruri pe care trebuie să le știți. În sfârșit. Vedeți? De aceea l-am lăsat să intre, m-a convins. Da, bine, Caterina. Inima dumitale bună și miloasă s-a deschis și i-a deschis și
tânărului ușa. Nu mă supăr. Ce să fac? Ecaterina, te rog, du-te la bucătărie și adu-i un sandwich tânărului acesta frumos și poate înfometat. Da, imediat. Te rog. Vă mulțumesc. Nici nu mă așteptam să mă primiți atât de călduros, maestră. Mă temeam de clipa asta. Da. Tinere... Mă numesc Laurian Serdaru. Un nume frumos, ca și dumneata. Și rar. Eusebiu, Da, maestre. întrerupem dictatul. Vii mâine mai devreme și continuăm. Bine, maestre. Acesta este Eusebiu Damian, secretarul și colaboratorul meu. Îmi pare bine. Vreți să plec, maestre? Nu, chiar deloc să rămâi, să vedem ce are tânărul acesta atât de important să-mi spună. Da, te ascult, domnule Serdaru. Mi-am dorit atât de mult să vă cunosc. Da. Probabil că scrii. Și dorești ca maestrul să-ți citească opera. Nu-i vorba despre asta. Dumneavoastră, maestre Angel Pandele, sunteți, să mă iertați că vă spun așa dintr-o dată, sunteți părintele meu, tatăl meu. Tatăl dumitale? Tatăl meu adevărat. De ce e asta? O încercare de șantaj, o criză de schizofrenie? Știam că o să fie greu, dar trebuia să o fac. Am făgăduit. Cui? Logodnicei mele, Niculina. De fapt, i-am făgăduit că voi veni să vă cer consimțământul la căsătoria noastră. Este o formalitate, un ritual, nu vă cerem nimic. Dar vă rog să o primiți și pe ea aici și să ne dați binecuvântarea ca un tată. N-am mai auzit așa ceva. Un fiu care apare după atâția... Câți ani ai dumneata? Am 29 de ani. Am absolvit conservatorul din București. Și eu și Nicolina, din dragoste pentru teatru, jucăm într-o echipă care experimentează metode noi în arta spectacolului. Despre asta o să vă povestesc altă dată. Dar ca să putem trăi, eu sunt instructor de not, iar Niculina dă lecții de franceză și latină. Da, foarte frumos. Foarte frumos. Dar ce te face pe dumneata să crezi că ai putea fi băiatul meu? Ți-a spus-o mama dumitale? Nu. Bănuiesc că intenționa să-mi spună după terminarea liceului, dar mama mea a murit când aveam 9 ani. Atunci cum poți ști ce avea de gând să-ți spună? Așa. Uite, am adus și ceaiul și gustare. Da, mulțumesc, Ecaterina. Pune-le pe birou, mulțumesc. Așa, aici le pun. Da, Vasco. Pe scurt, repetam Orfeu în Infern la teatrul din Sibiu. Apoi direcția a hotărât să se înlocuiască spectacolul cu Steaua sus răsare, o comedie antireligioasă. Schimbarea asta nu vă amintește nimic? Nu. Da, e drept, au trecut 30 de ani. N-ați scris dumneavoastră acum 30 de ani Orfeu și Euridice, o tragedie în 2 acte și 5 tablouri? Pentru Dumnezeu, dar cum ai aflat? Este singura piesă pe care am scris-o și nu s-a jucat niciodată, nici măcar n-am publicat-o nicăieri. Știu, era o piesă religioasă în versuri albe. Nu, era o piesă proastă, artificială. Dar a intrat o singură dată în repetiții la teatrul din Sibiu. Cum ai aflat ce asta? Da, e adevărat. Da. Dar după 3 săptămâni s-a scos de pe afiș. Bine, dar ce e cu asta? Niculina, logodnica mea, a remarcat că și acum 30 de ani piesa Orfeu și Euridice a fost scoasă de pe afiș și înlocuită cu un spectacol antireligios. Și acum piesa pe care o repetam noi, Orfeu în Infern, a fost înlocuită cu Steaua sus răsare. Nu înțeleg, în ambele cazuri, repetițiile unei piese reprezentând coborârea lui Orfeu în Infern au fost întrerupte în preajma Crăciunului și urmate de un spectacol evocând nașterea lui Isus în Betlehem. Da, e o coincidență ciudată, ca o prevestire. Da, erați deci la Sibiu. Se apropia Crăciunul, acum 30 de ani.
Dar parcă încep să-mi amintesc. Începuse să ningă. Mi-era teamă că se vor înzăpezi drumurile, așa cum de altfel s-a și întâmplat de altfel. De asta ați și petrecut Crăciunul la Sibiu și, după întreruperea repetițiilor cu piesa dumneavoastră Orfeu și Euridice, ați ajutat actorii să organizeze un spectacol cu colinde și cântece de stea. Da, îmi amintesc ca prin vis. Apoi am fost împreună la masă, la un prieten cu toți actorii și... Da, cu actrița care juca... Care o interpretase pe Euridice. Da. Și ați dăruit un volum din romanul dumneavoastră, Roata Morii, pe care ați scris că abia atunci ați înțeles cât de profundă și semnificativă este asemănarea dintre Orfeu și Iisus. Iar interpreta Euridicei era... mama lui Laurian Sărdaru. Știu că totul pare ciudat și încălcit. Vă cer iertare că am ascultat la ușă, dar era vorba despre ceva foarte important pentru Laurian și pentru mine. Iertați-mă că am intrat așa. Sunt logotnica lui, Niculina Nicolae. Laurian, recunoaște că n-ai reușit. Rare ori anamneza reușește de la prima încercare. Recunoaște că n-ai reușit să-l convingi pe maestru să vină la nunta noastră. Niculina, mă bucur foarte mult că ai venit. Aveam nevoie de tine. Deci aceasta e logotnica dumitale? Da. Niculina. Da. Sunt fericită că vă pot în sfârșit întâlni, chiar într-o împrejurare atât de delicată. De la primele romane pe care le-am citit de mult în liceu, am regretat că n-ați voit să scrieți teatru. Da, poate că n-am putut. Dar romanele dumneavoastră sunt atât de teatrale, au un simț al dialogului și... Da, se poate, dar întotdeauna am crezut că nu o să pot scrie teatru, mai ales după primul insucces. Cu Orfeu și Euridice. Dar tocmai despre asta vroiam să vorbim. Laurian a ocolit adevărul ca să nu vă supere. Faptele sunt acestea. Mama lui Laurian, care era căsătorită cu doctorul Sărdaru, a jucat-o pe Euridice în piesa dumneavoastră. Apoi, după ce s-au întrerupt repetițiile și ați organizat cu actorii un spectacol de Crăciun, ați plecat cu toții, da? Sau doar cu Euridice într-o seară? Iartă-mă, e foarte romantic ce-mi sugerați, dar eu nu păstrez nicio amintire în legătură cu acele momente sentimentale. Absolut nicio amintire. Atunci cum vă explicați că Laurian a moștenit de la mama lui un exemplar din romanul dumneavoastră, Roata Morii? Care poartă două dedicații. A dumneavoastră către Euridice, în care vorbiți despre asemănarea dintre Isus și Orfeu, apoi în josul paginii, scris de mâna mamei, pentru Laurian, când va fi mare, să înțeleagă și să ne ierte. O dedicație tulburătoare. Iertați-mă, nu v-am prezentat. Dânsul este Eusebiu Damian, secretarul meu. Bună ziua. Mă rog, dedicația poate fi doar un exces de sentimentalism al doamnei respective, îndrăgostită de autor în mod ideal, desigur. Da, ai dreptate, Eusebiu, deși... Da, știam că veți gândi așa. Haide, Niculina, să mergem. Eu nu vreau să întunec imaginea mamei mele. Să mergem. Te rog, vă rog pe amândoi rămâneți, că nu știu cum să vă spun. Nu are rost să facem acum un proces de intenție. Ați venit la mine cu sufletul deschis și eu mă bucur că v-am cunoscut. Dar spuneți-mi, când are loc nunta voastră? Mâine la oficiul stării civile al sectorului 3. Dar pentru noi partea legală este doar o formalitate. Legătura noastră tainică, magică, este teatrul. Binecuvântează-ne, maestre, părinte, tată. Chiar dacă nu crezi încă în povestea noastră, fă ca aripa geniului care te învăluie să ne mângâie și să ne fericească și pe noi. Iertați-o dacă este așa de emoționată, dar nici Niculina nu și-a mai văzut de mult tatăl. Taci. A fost prizonier de război și... Taci, Laurian! Povestea cu fata care își caută tatăl o vom spune altă dată. Clipa asta e numai a noastră.
a noastră și a maestrului. Așa este. Tată necunoscut și nevoit al meu, îndrumă-ne și ne luminează calea spre adevăr. Minunat, minunat! Știam că pentru actor viața se îmbină cu arta. Da, m-ați emoționat, copii. Aproape că vă cred. Deci credeți doar în arta noastră, nu și în adevărul spuselor noastre. O să vedeți, o să vă convingeți singur dacă vom fi mai mult împreună. Dar până atunci... Da. Până atunci, vă rog frumos, mai recitați-ne ceva, copiii mei. Aveți o mare putere de a emoționa. Cântece de nuntă, obiceiuri românești. Înfloriți, flori, înfloriți, că mie nu-mi trebuiți, că voi când împopoceați, mi atunci îmi trebuiați. Înfloriți, flori, înfloriți, înfloriți, flori, stați părete, că eu mi-am ieșit din fete, plângeți ochi și lacrimați, că voi sunteți vinovați, că ce iubiți nu lăsați și ce vedeți nu uitați, cât sunt tineri se jucară, doi cu doi nu se luară, cât sunt tineri se iubiră, doi cu doi nu se întâlniră, foaie verde, foaie lată, când eram la maica fată, știam floarea cum se poartă, o foiță de susai, după ce mă măritai, după ușor cai. Cruciuliță de argint, amândoi ne-am potrivit și la ochi și la sprâncene, ca doi porumbei la pen. Cruciuliță de alam, amândoi suntem dosam. Minunat. Minunat. Cum vă puteți transforma așa? E în voi o credință, o emoție care depășește cadrul acesta banal al vieții obișnuite. N-am văzut niciodată o asemenea schimbare la o actriță, o asemenea transfigurare. Noi credem că teatrul ar trebui să aibă o funcție magică. El poate recrea clipe care au fost sau poate să le plăsmuiască pe cele care vor fi. În asta stă eternitatea lui. De fapt, viața noastră e o continuă creație de miraje, da, a fiecăruia în parte. Teatrul poate deveni un vis colectiv care să depășească granițele strâmte ale prezentului prin semnificațiile lui. Așa este. Așa este. Bravo, Nicolina. Dacă aș putea, aș încerca să scriu un asemenea teatru. Da. Și de ce nu puteți, maestre? Știu și eu. Când mă gândesc să scriu teatru, parcă văd un zid alb ca de zăpadă, de nepătruns, care îmi pune stabil. Să lăsăm obsesiile mele. Voi, copii, ați venit aici să-mi cereți binecuvântarea pentru o nuntă reală sau imaginară, cum spuneți voi, teatrală? Și pentru una și pentru alta. Se întrepătrund, așa cum viața se întrepătrunde cu semnele magice ale altor înțelesuri. Da. Atunci, Laurian, Niculina, vă binecuvântez pentru nunta și pentru viața voastră. Maestre, mulțumim. Mulțumim foarte mult. La revedere. Maestre, eu văd că v-au cucerit cei doi tineri. Nicolina e atât de frumoasă, de deșteaptă, de neobișnuită. Eu n-am mai întâlnit până acum o femeie ca ea. Eusebiu, temperează-ți entuziasmul. Tu o ai pe logodnica ta, pe Valeria, care e o fată deosebită. Da, Nicolina e Circe. E o vrăjitoare care te face să trăiești dincolo de realitate. Cel puțin acum ai fost cinstit cu mine, Eusebiu.
Niculina te fermecase. Asta se întâmplă atunci când am cunoscut-o. De ce ai vrut să-mi reamintesc tot? Pentru că trebuie în sfârșit să-ți limpezești sentimentele. Nu crezi că e prea târziu? Doar ne-am căsătorit. Da! Și tocmai de asta aș vrea să pornim la drum, știind cu precizie ce simțim unul pentru altul. Mai bine spus, ce simți tu pentru mine. Te iubesc pentru toată viața, definitiv. Nu te mai îndoi, nu te mai chinui singură. Și eu te iubesc. Și tocmai de asta trebuie să știu dacă am făcut bine sau rău că nu m-am despărțit de tine. Atunci când aproape nu te mai vedeam, când erai veșnic ocupat. Lucram foarte mult pentru volumul de memorie al lui Pandele, doar știi, lucrezi și tu la editură. Recunoaște că atunci fugeai de mine și alergai după Niculina, deși știai că viața ei era teatru. Era Laurian. Maestrul Pandele părea că se joacă cu noi, ca și cum ar fi făcut totul ca să ne întâlnim. A doua zi după ce i-am cunoscut, m-a trimis la primăria sectorului 3, unde trebuia să fie cununia lor. M-a rugat să le cumpăr din partea lui un imens buchet de trandafiri roșii, exact 19. Deci buchetul nostru e ca o aducere aminte a celuilalt, nu? Dar cine ni-l trimite? Cine? Maestrul Pandele a dispărut. Serdarul a dispărut. Și Niculina? Din fericire pentru mine. Nu spune asta. Dragul meu, mă tem că încă ești fermecat de ea. Vorbești cu păcat. Așa cum vorbea și Ecaterina când m-am întors acasă la maestru și am descoperit că... Ce s-a întâmplat, Ecaterina? De ce plângi? Maestru Pandele a plecat și-a făcut singur valiza și-a plecat. Niciodată nu s-a întâmplat să-și facă el singur valiza și să nu-mi spună unde pleacă. Nu a lăsat niciun mesaj pentru mine? Ba da, a lăsat. A lăsat un plic sigilat pe birou. Eu l-am tot întrebat unde se duce, dar n-a vrut să-mi spună nimic. Poate că dacă îi citim scrisoarea vom găsi o explicație. Te rog frumos, pune buchetul ăsta de trandafiri în apă. E păcat să s-o filească. Păi cum? Nu l-ați dat tinerilor buchetul ăsta din partea maestrului? Nu i-am putut găsi. Poate am confundat primăriile, poate și-au dat alt nume, că doar sunt actori sau... Mă rog, poate nunta lor e doar o înscenare. Nu știu ce să cred. Mă rog, în sfârșit grav e că maestrul a plecat așa pe negândite și aveam atâtea de discutat. Hey, ce spune? Ce spune în scrisoare, domnule Damian? Evenimente decisive se pregătesc în viitor. Nu știu cât timp voi lipsi. Aoleu. Te rog, ai grijă ca memoriile mele să apară la data fixată. Numai de n-ar dispărea câteva luni ca atunci cu studenta aia la Sighișoara. Dar măcar atunci știam unde e. I-am trimis și pachete cu mâncare, că de aia, fata aia, numai de mâncare nu-i făcea. Asta nu-i treaba dumitale. A venit mașina societății scriitorilor să-l ia? Da, de unde? A plecat cu o camionetă hodorogită, de mi-era rușine să nu-l vadă vecinii. Și cine era în mașină? Nu cumva era o femeie? Fata aceea care venise cu serdarul? Nu, da, de unde? Și eu m-am temut la început că era fata aceea. Dar nu, era o bătrână. O bătrână așa cu niște haine ponosite, că ea a venit să-l ia. Răspund eu. Da. Da? Alo? Ei, domnule Damian, care sunt instrucțiunile de la Angel Pandele? Maestru a plecat la țară deocamdată. Știu, mi-a telefonat înainte de plecare, din interese de serviciu, spunea. Dar mi-a spus că ți-a lăsat instrucțiuni. Dacă e vorba de primul volum din memorii, da. Volumul va apărea la data fixată, așa m-a rugat, dar e vorba de un alt proiect senzațional, un volum de teatru. Teatru? Un volum întreg? Maestru Pandele a scris romane, nuvele, eseuri, dar teatru? Adică da, a scris o singură piesă care se numea Orfeu și Euridice. Nu știu cum se numește, dar a vorbit de fapt despre mai multe piese. Un volum. Eu aștept cu nerăbdare să-mi dai textele. La revedere, domnule Damian. La revedere. Ei, ce ați aflat? Lasă-mă, Caterina, nici eu nu știu mare lucru. Auzi, teatru, vrea să scrie teatru.
Știți ce cred eu? Că femeia, fata aceea, ea e de vină. Acum eu, dacă mă gândesc mai bine, cred că ea a venit să-l ia, dar era costumată pe semne. Țineți minte dumneavoastră, când jucau teatru, avea mereu altceva pe ea. Nici nu știai de unde le scoate. Poate mă gândesc din rochea aia largă pe care o avea pe ea. Dumneata te uitai pe furișe, Caterina? Păi sigur că da. Eu nu mai văzusem așa ceva. Avea pe ea un costum sub roche și rămânea în el și era așa când argintiu, când negru. Și se juca cu niște șarfe care zburau prin cameră, dispăreau. Și vocea ei ciudată care îngâna un cântec străvechi de nuntă. Da, era bată sobată, era nemaipomenită. Las că am văzut eu cum vă uitați la ea. Erați împietrit de frumusețea ei. Caterina. Păcat că n-ați găsit-o să-i dați trandafirii. Dar eu tot cred că nu-i mai trebuiau, că a plecat cu maestru. Da, câți sunt în buchetul pe care l-a trimis maestru? Ia stai că-i număr eu. 19 trandafiri roșii. Și încă 19. Cum adică și încă 19? În popor se spune că numărul ăsta, 19 trandafiri, înseamnă o iubire nestinsă. O iubire nestinsă? O iubire nestinsă. Pentru cine? A cui? N-am mai apucat să-mi pun întrebări pentru că a și sunat la ușă. Venise un tânăr, un motociclist cu un bilet de la Pandele. Maestrul îmi scria: vino la mine cât de curând, Eusebiu. Tânărul acesta te va aduce peste câteva zile la mine. Ai să vezi, aici este o atmosferă deosebită, iar tinerii sunt extraordinari. Tinerii? Adică Niculina? Nu Niculina, toți tinerii de acolo. Dar bine, asta aveam să aflu mai târziu. Nu înțeleg cum ai putut să pleci fără să-mi lași o vorbă la editură, fără un cuvânt. Am fost luat prin surprindere, crede-mă, trebuia să mă grăbesc, m-am gândit că o să înțelegi. Oricât de mult îl iubeai și l-admirai pe maestru, tot trebuia să te gândești la mine. Sau mă și uitasești. Nu te uitasem, dar cele câteva rânduri de la Pandele m-au uimit. Nu mai puteam gândi la altceva. Mai spunea: Laurian și Niculina sunt amândoi orfani. De aceea s-au înțeles atât de bine. Niculina își caută tatăl de 5 ani. El a fost prizonier de război, s-a repatriat, dar de găsit nu l-a mai găsit niciodată. De aceea avea nevoie de un tată și venise să-l caute pe maestru Pandele. Mă rog, nu vreau să remarc ironia din cuvintele tale. Iar despre Laurian spunea că, deși este deja foarte drag, este imposibil să-și amintească zilele de Crăciun din 1938 la Sibiu. Oricum e nemai auzit să pleci cu un necunoscut spre o destinație necunoscută, fiindcă așa voia maestrul. Nu, stai puțin, și către un destin necunoscut. Poate scris dinainte. Dar crede-mă, Valeria, nu mi-a fost dat să trăiesc o experiență ca aceea niciodată. Nu schimbasem doar aerul, ci clipa istorică. Parcă mă întorsesem în trecutul îndepărtat.
Stai să montăm ușa asta. Știu că ești obosit de drum, Eusebiu, dar vreau să vezi un fragment dintr-o dramă istorică scrisă de mine aici pe fugă, dar într-o inspirație divină, aș putea spune. Toate textele mele sunt admirabil jucate, să vezi, de studenții lui Ieronim Tanase, un tânăr regizor. Acești studenți sunt viitori actori, dar și înnotători în echipa uzinei Uricani, care ne-a pus la dispoziție și sala pentru repetiții. O fostă sală de gimnastică pe care noi am transformat-o în sală de spectacole. Experimentăm textele scrise de mine noaptea, apoi în raport cu repetițiile, eu le corectez, apoi vei intra tu în acțiune, le vei dactilografia și le vei duce la editură. Deci acum scrieți teatru, maestre Pandele. Da, Eusebiu, închipuiește-ți. Sunt atras cum n-am fost niciodată de posibilitățile textului dramatic. Vreau să asist la o repetiție spectacol, apoi să ne apucăm de treabă. Bine, gata, vă rog frumos, hai să începem. Liniște. Acum așezați-vă, vă rog, începe. Ai să vezi, tinerii aceștia sunt pur și simplu extraordinari, așa cum ți-am scris. Păcat că mă simt atât de obosit. Mă lupt cu somnul, n-am avut răgazul să dorm de câteva zile. Am pregătit textele pentru volumul dumneavoastră de memorie. Știu, îți mulțumesc. Ai să învingi somnul. E prea important ce se întâmplă aici. Curios. Sala asta e acoperită și totuși parcă văd stelele. Parcă simt vântul. Tăceți, începe. Da. Ne vom reaminti, așa cum am învățat să ne reamintim. Și, ca și altădată, vom începe cu un exercițiu de anamneză. Vom aduce la suprafață, din memorie, rolul câtorva animale în istoria universală. Amintiți-vă Lupoica și întemeierea Romei, asinul pe care a intrat Isus în Ierusalim, calul lui Napoleon. Hegel spune, prin Napoleon, spiritul universal a intrat călare în istorie. Povestea noastră începe cu un catâr. Mai precis, istoria noastră a românilor începe cu un catâr, un biet catâr, despre care au scris pentru prima dată doi istorici bizantini ai timpului, Teofanes și Teofilocus. Era prin anul 580. Hoardele avarilor prădau Imperiul Oriental. Aud strigătele luptătorilor. Mă neacă fumul. E o vâlvătaie uriașă care mă cuprinde, mă cuprinde. Doamne, cred că e Eva. Cum ați recreat toate astea? Trăiești iluzia. Corul și actrița ți-au creat starea acelei realități, așa cum a fost. Veghea. Imperiul Roman de răsărit veghea. Bizanțul biruise somnul. Doi generali romani, Comendiol și Martin. doi generali și-au ascuns legiunile în codrii munților Balcani și s-au năpustit asupra avarilor. Amintiți-vă, victoria lor ar fi fost sigură dacă nu intervenea catârul. Catârul era împovărat. Catârul purta de ceasuri, de zile și nopți sarcina stăpânului, o legătură cu apă și mâncare. Povara se desprinse
fără ca stăpânul catârului să o vadă. Și atunci... Unul din luptătorii strigă: Torna, Torna, fratre! Să se întoarcă și să o ridice. Torna, Torna, retorna, fratre! Și alți luptători au repetat chemarea. Torna, Torna, retorna, fratre! Cei din fruntea coloanei au auzit strigătul. Torna, Torna, retorna, fratre! Au crezut că s-a dat ordinul de retragere. Torna, Torna, retorna, fratre! Torna, Torna, retorna, fratre! Ce-i cu mine? Nimic, Eusebiu, nimic. Ți-ai pierdut cunoștința. Ești prea obosit. Eu cred că ai intrat în un joc. În adevărul clipei aceleia, ai fost un ostaș roman care se retrage de pe câmpul de luptă. Da, mi-amintesc. Am văzut mulțimea năpustindu-se. Fugeau toți. Și fugeam și eu. Ca să mă salvez de o primejdie pe care o simțeam, deși nu o vedeam mai evel. Făcea și asta parte din spectacol. Acesta e doar tabloul 2. Abia apoi începe adevărata retrăire, rememorare, anamneza. Eusebiu, dânsul este regizorul spectacolului, Ionim Tanase. Mă bucur că ați fost atât de impresionat de repetiție, că ați retrăit aievea retragerea dezastroasă a cohortelor romane. Știți, noi ăștia sperăm ca acest experiment teatral să stea la baza unui nou mod de abordare a spectacolului. Apropiați-vă. Teatrul trebuie să-și recapete funcția magică. Magică. Funcția magică a începuturilor lui. Prin el ar trebui să ieșim din realitatea banală, contemporană, mai ales în anii ăștia. Nu? Cred că acum pentru români e mai important să-și înțeleagă trecutul istoric, din care să-și tragă seva mândriei, demnității călcată în picioare. Iertați-mă, când vorbesc despre asta devin trist și emoționat în același timp. Ideile astea ale lui Ieronim m-au cucerit. În fragmentul pe care l-ai ascultat am vrut să aduc mărturia cronicarilor bizantini despre un fapt petrecut în trecutul nostru istoric. Acesta e primul document de limbă arhaică românească. Și faptul că strigătul Torna, frate, a fost înțeles de întreaga armată confirmă prezența masivă pe aceste meleaguri a populației străromâne în secolul VI în peninsula balcanică. Iar fiorul pe care l-ai simțit tu, am vrea să-l simtă toți spectatorii prin retrăirea acestor clipe. Pe de o parte este o tragedie, înfrângerea armatei romane. Pe de altă parte, o mărturie puțin comică, dar exaltantă a istoriografiei românești. Îmi dați voie să vă completez, maestre? Așa am înțeles cu toții că orice accident, unul chiar neînsemnat sau ridicol, poate avea consecințe importante pentru istoria unui popor. Bună oară, nasul Cleopatrei. Se spune că a avut o mare importanță pentru istoria unui continent, a unei civilizații. Înțeleg că ai vrea să o joci pe Cleopatra, dragă Nicolina. Dacă voi avea norocul ca maestrul să scrie textul, iar tu, Ieronim, să-l pui în scenă. Vezi, dragă Eusebiu, trăiesc în această atmosferă electrizantă de creație, e adevărat de puțină vreme, dar simt cum inspirația pentru teatru, care m-a ocolit până acum, a început să dea roade. Ți-am pregătit materialul pentru primul meu volum de teatru. De altfel, i-am și vorbit editorului lui Ghiță Horia despre asta. Da, mi-a spus, dar
Eu nu știu în cât timp voi putea să... Haide, dragul meu, când te pui tu pe lucru, reușești să descifrezi hieroglifele mele. Am vrut să vezi pe viu textele, să mai facem corecturile necesare. Apropo, am și o introducere la arta și tehnica dramatică. Dumneavoastră? Această introducere nu e scrisă de mine, dar trebuie publicată sub numele meu din anumite motive politice. De fapt, iată autorul, Ieronim Tanase, acest om cu capul plin de vise și cu trupul țintuit într-un fotoliu de om paralizat. Imobilizarea lui Tanase e trecătoare, nu-i așa, Ieronim? Da. Într-o zi... Da, într-o zi mă voi ridica atunci când voi înțelege cu ce am greșit. Știți, am pus în scenă o piesă. Cred că am făcut o concesie față de conștiința mea și atunci, deodată, n-am mai putut să mă ridic de pe scaun. Crezi că poate fi atât de simplu? Eusebiu, dacă el simte așa, înseamnă că o să găsească într-o zi răspunsul. Nu înțelegem totdeauna ce ni se întâmplă. Sensul realității care ne înconjoară și ne explică viața nu poate fi cunoscut cu ușurință, dar poate fi intuit prin semne sau poate printr-o altă realitate. Eusebiu, vreau să înțelegi că deși stau fixat într-un fotoliu, mă simt liber, spontan, stăpân pe gândurile mele, iar teatrul pe textele lui Pandele mă face să privesc și să înțeleg lucrurile, viața, istoria, într-o altă lumină decât cea oficială. Lumina asta e ascunsă în toate lucrurile, oricât ar fi de urâte aparent, și le preface în nesfârșite flăcări de aur. De aceea fixarea mea pe scaunul ăsta nu-mi poate lua libertatea pe care mi-o dă teatrul, o libertate absolută, interioară, de necontrolat, de neîngrădit, de nestăpânit. Ai înțeles? Vrei să te duc în sala de spectacol? Ieronim, continuăm repetiția? Desigur. Ne vom mai întâlni, domnule Damian. Da, o clipă, merg cu voi. Am să aduc textul lui Eusebiu. Încep să-l înțeleg pe maestrul Pandele. De ce a plecat din București? De ce scrie într-o inspirație divină, cum spune el? Și dacă mă uit mai cu atenție la dumneata, Nicolina, înțeleg și mai bine de ce a devenit entuziast, tânăr, plin de speranță. Toți contribuie la asta, dar vrăjitoarea ești dumneata. Circe? Așa îmi spune și el. Sper că sunt o vrăjitoare bună și că îi voi aduce noroc. Crede-mă, îl venerez ca pe un tată. Da, ca pe un părinte spiritual, dar cred că ești o fiică prea ispititoare pentru un părinte spiritual. Nu, greșești. De fapt, știu ce-l atrage la mine. Asemănarea mea cu mama lui Laurian. Asta mi-a spus-o chiar el, chiar Laurian. Doar că maestrul a încercat să-și o scoată din minte, probabil pentru că era căsătorită. Iar acum nici nu-și mai dă seama de ce mă privește uneori ca pe o iubire pierdută. Sau regăsită? Dar ia spune-mi, de fapt nunta voastră, a ta cu Laurian, era reală sau era imaginară, doar teatru? Uneori teatrul poate fi mai adevărat decât viața. E bine, recunosc că atmosfera de aici, din tabăra asta de lucru, este exaltantă. Nu-i așa? Eu sunt fericită că trăiesc aceste clipe lângă asemenea oameni. Viața mea îmi pare folositoare. Ieronim spune că prin spectacol se revelează dimensiunea universală, semnificația spirituală a oricărui gest, a oricărei întâmplări, că teatrul poate deveni un instrument de iluminare, de mântuire. Un mijloc de a dobândi libertatea absolută. Da, dar poate doar un mijloc ingenios de a fugi de realitate. Dar sunt realități paralele, dragul meu.
Așa spune maestrul. Da, inexplicabil, dar posibil. Mi-aș dori să trăiesc cu tine într-o realitate paralelă în care să-ți pot spune că... Taci! Știu. Nu rupe echilibrul în care trăim cu toții. Maestrul, Laurian, tu și eu. Și cred că mai este încă cineva în viața ta care... Da, bine, aceea e o altă realitate, cum spui tu. Iar aici, lângă tine, o alta. Tu ești Circe, iar iubirea pentru tine e o iubire care nu se va împlini niciodată. Dar o iubire nestinsă? O iubire nestinsă. Cel puțin acum ai recunoscut adevărul. O iubeai pe Niculina. Am fermecat, ți-am mai spus. Era și atmosfera de acolo, iluzia pe care o crea teatru. Nu e adevărat. De când au dispărut toți trei, tu suferi. Tu nu mai ești în stare să te concentrezi. Nici nu te-ai mai ocupat de cartea care trebuie să-ți apară după călătoria din India. Uite, știi ce cred? Te-ai căsătorit cu mine pentru că așa era stabilit. Ești un om corect, dar nu mă iubești. Ești centrul vieții mele acum, Niculina. Vezi? Ți-a ieșit aproape fără să vrei numele ei de pe buze. Ah, cât aș vrea să stau față în față cu Niculina reală, iar tu să poți alege, să nu mai trebuiască să lupt mereu cu o imagine, cu un vis. Doamne, dacă ar apărea în sfârșit toți trei, dacă am aflat că au avut amnezie, că sunt ascunși într-un spital, într-un cătun. Toți trei? Imposibil. Am crezut că au murit într-un accident și trupurile lor nu au putut fi găsite. Sau mă rog, cine știe, poate că Albini avea totuși dreptate. Albini? Da, Albini. Omul care se interesa de maestru. Cred că era de fapt ofițerul care răspundea de el. Prea știa multe despre viața tuturor. Emanuel Albini. Îmi dați voie? Emanuel Albini. Mi-am îngăduit să vin la această oră pentru că știam că vă găsesc singur. Lucrați la dactilografierea textelor maestrului Angel Pandele. Îl cunoașteți? Cine nu-l cunoaște? Ce face maestrul? Cum se simte la tabăra uzinilor uricani în tovărășia actorilor lui Ieronim Tanase? Văd că știți atâtea despre el. Cine sunteți, de fapt? Să spunem îngerului păzitor. Dar nu asta are importanță. Ce face? Scrie? Da, este într-un mediu care îl stimulează și scrie teatru cum n-a mai scris din tinerețe. De la Orfeu și Euridice. Avea pe atunci 32-33 de ani. Ce date precise aveți? Da, aș fi vrut să știu cum se simte acolo între tineri actori al lui Ieronim Tanase, pentru că recunoașteți, gruparea aceea e compusă din câteva personaje curioase, ca să mă spun suspecte. În ce sens suspecte? În sensul propriu, banal al cuvântului. Sunt elemente nesigure, exaltate, victime ușoare ale oricărei ideologii desuiete, primejdioase. Dar riscant este interesul pe care îl arată maestrul acestei perechi, serdarul Niculina. Cunoașteți bine situația, doar ați fost de curând acolo. Da, am fost chemat de maestru. Despre cei doi pot să vă spun că sunt amândoi orfani și își caută tatăl. Iar serdarul crede că l-a găsit în persoana maestrului Pandele. Cunosc povestea asta. Și Niculina îl venerează ca pe un tată. Tocmai de aceea am venit la dumneavoastră. Știu că diplomația și echilibrul de care dați dovadă față de exaltarea maestrului ar putea să-l tempereze, să-l ferească de a face un pas greșit. Nu vă înțeleg. Am să fiu clar și concis. Aș dori ca maestrul Angel Pandele,
o figură deosebită a scriitorilor noștri din epoca socialistă, să fie ferit de contactul cu oameni ca Serdaru și Niculina. De ce? Niculina e o femeie ușoară. Ani de zile s-a culcat cu cine a trebuit sau cu cine s-a nimerit. Dar vă înșelați. Ea este o actriță, o ființă boemă, poate, dar... Regret că vă dezamăgesc și pe dumneavoastră. Văd că farmecul ei a operat și de data asta. Tinere, ești transparent pentru un om avizat. Pare atras de această femeie pe care nu o cheamă Niculina, ci Elena Niculescu, și care și-a căutat cu adevărat tatăl. Iar pentru a-l găsi printre prizonierii întorși din Uniunea Sovietică, a făcut tot ce era posibil, nu s-a dat înapoi de la nimic și cum era tânără și frumoasă, nu i-a fost greu să intre în grațiile diversilor șefi, să obțină vize speciale pentru a cerceta foștii prizonieri. A ajuns chiar și pe la ambasadele occidentale. În sfârșit, nu cred că a reușit să-și găsească tatăl. În schimb, i s-a dus vestea că ar fi o cocotă excentrică, interesată. Imposibil, e preocupată doar de teatru. Mai bine zis, joacă teatru în viață. Știți că a fost eliminată de la Teatrul Național? Tot din cauza dosarului? Să zicem. Iar apoi, pentru că nu-și găsea locul în nicio trupă din teatru din capitală, s-a dus la tabăra dramatică a lui Tanase, alt personaj suspect, provenit dintr-o familie de origine burgheză. Asta nu mă interesează. Dar ne interesează pe noi. În acest cerc se spun lucruri nepermise. Mă înțelegeți? Mie îmi par dornici de a descifra arta teatrului. Maestrul este într-o mare inspirație de când e acolo. Mă bucură asta. Aș vrea să-mi arătați și mie câteva pagini din ce a scris. Nu, îmi pare rău, nu pot face asta. De altfel, paginile maestrului sunt inteligibile doar pentru mine, că are un scris nervos, codificat. Bine. O să mi le arătați după ce le dactilografiați. M-ar fi bine să apară nerevizuite, pentru că e clar că maestrul nu mai are capul limpede de când e sub influența acestui grup. Sunt înmărmurit de ce îmi spuneți. Și Serdaru? Și despre el ar fi multe de spus. A fost întâi campion internațional de not, apoi a pierdut lamentabil. E actor, totuși preferă să facă figurație în trupa lui Tanase. Nu se știe încă ce îi leagă pe cei doi. Un crez comun artistic, o nouă abordare a spectacolului. Vorbe. Te rog să-i comunici maestrului Pandele toate rezervele noastre față de prezența lui acolo, unde nu e un mediu prielnic de creație. Crede-mă, e spre binele lui. Doar vrea să publice încă, nu? Vorbea așa amenințător? O amenințare mascată. I-am povestit asta maestrului când m-am dus la el ultima dată. Cine știe? Poate chiar această discuție l-a făcut să dispară. Adică vrei să spui că ar fi posibil să fi fugit în străinătate? Nu știu. Nu știu ce să mai cred. Mă rog, cert e că nu s-a găsit nicio urmă lor. Și totuși avem în fața ochilor dovada că ei există. Avem acest buchet care are o anumită semnificație. 19 trandafiri. S-ar putea să ai dreptate. N-au murit, au fugit în străinătate. Chiar mă mir că nu l-am auzit la Europa Liberă. Și au lăsat cuiva aici în țară grija să ne trimită acest buchet, doar ca semn că ei există. Da, că nu ne-au uitat. Deci maestrul știe că ne-am amânat nunta din cauza dispariției lor și încearcă să ne roage să-l iertăm. Ce s-a întâmplat atunci când te-ai dus la Sibiu, înainte de dispariția lor? Trebuiau pregătite pentru publicare cele 99 de pagini de teatru pe care le scrisese și care au rămas la mine din fericire. Știu și eu. La editură se spunea că sunt aproape de neînțeles, că nu erau teatru, ci un fel de incantație mistică și că pur și simplu nu se puteau tipări. Da, de asta a fost interzis Angel Pandele ca autor un timp, până când au hotărât că dispariția lui însemna totuși că a murit, iar autoritățile aveau nevoie de toată opera lui ca să-l ridice în slăv ca pe un mare scriitor al epocii socialiste. Ce duplicitate! Da. De fapt, dezlegarea misterului ar trebui să stea în ce s-a întâmplat atunci de Crăciun, când i-am văzut pentru ultima oară. Un Crăciun care îi amintea lui Angel Pandele ce se întâmplase cu 30 de ani în urmă, tot la Sibiu.
Îți mulțumesc că ai venit, Eusebiu. Știu că acum, în preajma Crăciunului, ți-a fost greu să o lași pe logodnica ta singură, dar să știi că m-am hotărât. Am să vin la nunta voastră și vor veni și Laurian și Niculina și Ieronim, poate și alți tineri din echipa de teatru. Valeria vă va fi recunoscătoare. Dar tu? De ce te-ai schimbat la față? E frig aici. Da, dar o să-ți placă, ai să vezi. Peisajul e aproape feeric. E o lumină crudă, polară, cum n-am mai văzut nicăieri. Ca de poveste. De fapt, vom sta la Călina, o localitate la 10 km de Sibiu, într-un fost pavilion de vânătoare. Casa a fost cabana unui pădurar. Am întrerupt repetițiile pentru un timp ca să-i dăm maestrului răgazul să pregătească textele pentru publicare. De aici începe rolul tău. Da. Intri tu în scenă, Eusebiu, iar noi doi, eu și cu Niculina, ne vom plimba prin păduri, prin zăpadă. Sper că va fi minunat. Pe vremea asta, acolo, putem ajunge numai cu sania. Hai să vezi. Avem o sanie construită după modelul celor cu care se plimbau castelanii unguri de prin 1840. Va fi ca și cum am jucat într-un film. Dumitare îți plac întotdeauna lucrurile neobișnuite, Niculina. Mă bucur să te revăd. Și eu am înțeles că te pregătești de nuntă. Da. Și tu te căsătorești. Da, și eu. Bine, asta se hotără de mult. Da, înainte ca tu să apari în viața lui și mai ales să te căsătorești cu mine. Nu te încrunta. Cu toții știm ce se petrece în sufletul tău. Și ce se petrece în sufletul meu, maestre? Dumneavoastră care știți bine să conduceți firele intrigilor în romane, puteți să vă jucați și cu viețile noastre? V-am ascultat aproape orbește, întotdeauna, vă admir, vă iubesc, dar să înțeleg că noi suntem niște personaje pe care talentul și ingeniozitatea dumneavoastră le răsucește cum vrea, fără să se întrebe dacă noi nu suferim. Eusebiu, te-ai supărat pe mine? Asta înseamnă că am dreptate. Nu, dragul meu, nu te-am chemat aici ca să mă joc cu viața ta, cu dragostea ta nebunească pentru Niculina. Viața însă și e regizorul acestui joc al întâmplărilor. Eu încerc doar să o surprind, scriind romane, acum piese de teatru. Înțelege, viața este o continuă creație de miraje, iar fiecare purtăm în noi visul nostru, adică un prezent personal, paralel cu cel concret al vieții. Abia acum am înțeles că avem fiecare propriul nostru univers, pe care suntem stăpâni. Doar prin el putem evada din prezent, din actualitate. Dacă dorești, viața ta poate fi cu Niculina într-un timp ireal, numai al vostru. Dar nu vreau asta. Adică vreau, dar nu pot. Nu trebuie. Valeria. Nici eu nu vreau. Liniștiți-vă. Nu trebuie. Laurian. Liniștiți-vă, vă rog. Majoritatea oamenilor evită timpul. Ies din el, fie că evocă trecutul întorcându-se în el, fie că își creează timpul lor propriu, personal, cum ziceam mai devreme. Deci, pentru voi poate exista acest timp ireal numai al vostru. Dacă vreți, îl aveți, dincolo de legăturile concrete. Valeria, Laurian... Nu, vreau să mă trezesc în acest vis. Imposibil, nu. Foarte bine, foarte bine. Ăsta e răspunsul pe care îl așteptam. Și acum pornim spre Călina. Este un cătun, un sătuc, dar vom avea atâta liniște acolo. Hai, hai! Este minunat, Eusebiu. Ai grijă cum conduci sania, Laurian, mai gonicai. Nu-i speria. Aș vrea să plătim ca Ce înaltă e zăpada, ce uimitor de alt și sclipitor e totul. Și crengile, uitați-vă, crengile copacilor încărcate de zăpadă. Hai! Da, ce frumos e. E ca atunci. Știi, Eusebiu, aveam ceva foarte important să spun despre noaptea aceea ciudată de Crăciun din anul 1938.
În ultimele zile m-am gândit mereu la asta și am început să înțeleg ce s-a întâmplat. Eram împreună cu Euridice. Adică actrița care o juca mama mea. Da. Ne îndrăgostisem unul de altul și ni se părea că nimic nu mai avea importanță. Ea era căsătorită cu doctorul Serdaru, dar acceptase să petreacă cu mine ajunul de Crăciun. Aproape că am fugit amândoi la o prietenă care stătea în casa unui pădurar. Am plecat atunci, mi-aduc aminte, cu Sania ca acum. Era la câțiva kilometri de Sibiu. Euridice! De ce îmi spui mereu așa, Angel? Parcă ai vrea să uiți numele meu adevărat. Maria, Serdaru, un nume care ne desparte, care mi-amintește că nu trebuia să fiu aici cu tine, mai ales acum, în ajunul Crăciunului. Maria, tu ești a mea. Ești Euridice și în piesa mea și în viața mea. Angel. Te iubesc și mă voi lupta să nu te pierd. Voi înfrânge legenda dispariției tale în infern și te voi lua cu mine pentru totdeauna. Angel, dar tu știi că nu se poate, că nu mă voi putea despărți niciodată de doctorul Serdaru. Bine, dar noaptea asta va fi doar a noastră. Dar dimineața hai să pleci fără să te mai uiți înapoi, pentru că dacă ai să te întorci, eu am să mor, la fel ca în legenda. Iubita mea, nu vreau să fim eroi de legendă, doar simpli muritori, fericiți că s-au cunoscut, că s-au iubit. Văd că prietena ta nu ne-a întâmpinat. Unde e? A înțeles că avem atât de puțin timp împreună, încât ne-a lăsat singuri. Uite un semn de la ea. Un buchet de trandafiri roșii. Sunt frumoși, superbi. Miraculos! În plină iarnă? În miez de pădure, trandafiri? Da, 19. E un semn de iubire nestinsă. A mea pentru tine. Și a mea pentru tine. Te voi păstra, Euridice. Legenda nu se va împlini pentru noi. Și totuși legenda s-a împlinit. Ea a dispărut pentru mine. Probabil că purtarea mea mi s-a părut vinovată și memoria mea a blocat această amintire. Nu puteam să-mi amintesc nimic din acea perioadă, nu puteam să scriu teatru. Mi se părea că dacă voi scrie, voi muri și eu așa cum murise ea pentru mine. Nu înțeleg. De ce s-a întâmplat așa? De ce amintirea acestei dragoste s-a zăvorât în sufletul noastră? Spuneți-i, cum v-ați trezit în dimineața aceea? Da. După o noapte de dragoste minunată cu Euridice, cu Maria Serdaru, m-a deșteptat deodată setea. Parcă înghițisem jeratic. M-am dus la bucătărie, am început să beau apă, dar simțeam că nu pot potoli setea. Și în clipa aceea am văzut la fereastră, cu obrazul lipit de geam, o fată tânără, blondă, despletită, care și-a dus degetul la buze, rugându-mă parcă să nu spun nimic. Când m-am întors lângă Euridice, am înțeles că tânăra de la geam semăna cu ea. Era chiar ea. Poate a fost doar o plăzmuire a imaginației dumitale, tată. Un fenomen parapsihologic. Era poate o ultimă încercare pe care altcineva, nu dumneata, cineva mai profund, captiv în inconștientul dumitale, o făcea ca să nu-ți releve adevărul. Ce adevăr? Eusebiu, eu înțeleg ce spun copiii ăștia. Când am simțit că nu-mi voi putea potoli setea, era doar o senzație fizică a unui adevăr teribil. Dacă voi continua să o văd pe Euridice, pe mama lui Laurian, dacă voi continua să scriu teatru, voi dispărea. Și atunci, ce v-a adus acum în memorie toate astea? Acum e alături de mine fiul ei, al meu, regăsit. Și poate acum nu va mai fi vorba de moarte. Fără îndoială că e vorba de moarte, de dispariție, dar altfel.
Nu e una din morțile noastre de toate zilele pe care le acceptăm orbește. E ceva mai simplu, dar mai profund. Ceva care poate să-ți schimbe radical viața. Da, să-ți schimbe radical viața. Aș vrea să ne oprim aici. Iartă-mă, Eusebiu, tu ne vei aștepta. Nu întârziem mai mult de 5 minute, maximum 10. Ne îndreptăm spre casa pădurarului unde am fost cu Euridice. O vezi? Cabana aia veche, uitată. Trebuie să merg acolo cu Laurian, cu fiul ei, cu fiul nostru. Și cu mine, maestre, și cu mine. Eu nu văd nicio cabană. Sunt doar umbre dese peste brazi. Nu e nimic acolo. Ba da, iată-o. Nicolina, nu pleca. Rămâi cu mine, nu pleca. Sau ia-mă cu tine. Iartă-mă, Eusebiu, viața ta e alta. Nicolina. Nu trebuie să-ți amintești de mine cu acest sărut. Și din seara aceea nu i-a mai văzut nimeni. Nimeni n-a știut ce s-a întâmplat cu ei. Nu s-a găsit nicio urmă. Eusebiu, erai în stare să pleci cu maestrul și să mă lași? Nu cred că aș fi avut curajul să plec în necunoscut. El căuta o imagine a trecutului care pentru mine nu exista. Poate că aș fi murit și eu. Aș fi dispărut și nu te-aș mai fi avut acum lângă mine. Și apoi au plecat toți trei cu Sania, lăsându-mă pe o buturugă, zăpăcit într-o stare de somnolență, de visare. Când m-am deșteptat, am auzit vocea lui Albini care spunea: Domnule Damian, v-ați deșteptat, domnule Damian? Da. Mă bucur că vă simțiți mai bine. Ați fost găsit singur în dimineața de 25 decembrie, la vreo 10 kilometri de Sibiu, aproape de casa de odihnă a vânătorilor. Casa de odihnă? Exact, o cabană veche rămasă de pe vremea când era o pădure deasă împrejur. De ce nu vă amintiți? Erați așezat pe o buturugă, în zăpadă, în haină, cu capul gol. Alături a fost găsit paltonul, căciula, cizmele îmblănite, iar în mână țineați niște texte scrise de maestrul Pandele. Nimeni n-a înțeles ce căutați acolo, cum de n-ați înghețat noaptea. Unde e maestrul? Unde sunt Serdarul, Nicolina? Am plecat cu ei, cu Sania. Cum de m-au lăsat singur în pădure? O clipă. Credeți că erați într-o pădure? Da, era o pădure bătrână, frumoasă. Parcă se vedea, da, și o cabană în depărtare. Acolo s-au dus cei trei. Domnule Damian, o recunoașteți în fotografia asta? Pădure. Da, o recunosc. Vedeți? N-am inventat nimic. V-am spus tot ce știu. Fotografia asta arată pădurea așa cum exista ea până în 1941. Se numea Pădurea Alunarului, dar pădurea a fost tăiată în 1941 sub regimul lui Antonescu. Nu. Au rămas doar câțiva brazi și o cabană, transformată apoi în loc de odihnă. Dar noi am intrat cu Sania într-o pădure acum, azi, ieri, în timpul nostru. Domnule Damian, nu vă agitați. Vreau să vă odihniți. Sunteți încă prea șocat de tot ce vi s-a întâmplat. Când o să vă simțiți mai bine, o să ne spuneți adevărul. Asta este tot ce știu. Cei trei au plecat în căutarea unei iluzii. Da, da, știm noi ce fel de iluzie. Acei tineri l-au condus pe maestru spre o aventură nesăbuită. Au fugit din țară. Mă tem că în curând o să-i auzim vocea maestrului la Europa liberă.
V-am spus că tinerii aceia sunt periculoși. Au fugit din țară. Au fugit din țară. Au fugit din țară. Și după atâta timp, nicio urmă a lor, nicio veste. Tu ce crezi? Au fugit așa cum susțin acum autoritățile? Sau vor să acopere această dispariție spunând că a fost un accident, ca să poată publica opera lui Angel Pandele ca a unui mare scriitor al acestei epoci? Și am crezut că au avut un accident, că zac într-un spital undeva, amnezici, rupți de contactul cu realitatea. Ba, uneori m-am temut de ceva mai îngrozitor. Ce? M-am temut că au fost luați și ținuți undeva, unde să nu mai deranjeze cu ideile lor despre viață, despre artă. Înțeleg. Da, dar acum cred că știu adevărul. Buchetul. Buchetul de trandafiri? Da. Dar poate fi de la oricine. Nu e adevărat. Doar maestrul știe semnificația celor 19 trandafiri. Pentru noi. Pentru el. Nu știu în ce fel, dar el știe de cununia noastră. Ia stai puțin. Te-ai uitat între flori? Nu niciun bilet, nimic? Nimic. Nimic? Ia mai, uită-te, uită-te. Au! M-am și înțepat. Stai. Ba da, pe un trandafir i-a înfășurat un bilețel subțire, aproape invizibil. Dar nu era când m-am uitat întâi la buchet. Nu era. Și acum, uite-l. Dă-mi. Numai eu pot să-i descifrez scrisul. Tu știi, pentru oricine e doar o muzgăleală. Ce scrie? As always. Ca întotdeauna. A.D.P. Angel Dumitru Pandele. Remember. Amintiți-vă. Deci trăiesc și sunt undeva departe, într-o țară străină, cum se temea Albini. Albini a făcut cercetări. El a condus ancheta după dispariția maestrului. Din nefericire și Ieronim Tănase a avut necazuri, și băieții lui, printre care cred eu că erau niște informatori. Toți au fost reținuți, cercetați. Se lansase ideea că maestrul luase cu el niște documente secrete. Au vrut să-i compromită pe toți, dar până la urmă ancheta a fost oprită. Nu găsiseră nicio urmă și au trecut la varianta cea mai verosimilă: accidentul în urma căruia au murit toți trei. Țin minte că Ieronim a scăpat cu fața curată din anchetă. A făcut un film, Copiii nimănui, despre care s-a spus că este cel mai bun film al epocii socialiste. Că apoi să descopere că de fapt e cea mai crudă satiră la adresa acestei lumi. Totul depinde de felul în care înțelegi lucrurile, draga mea. Eusemiu, de fapt, tu ce crezi că s-a întâmplat cu ei? Unde sunt? Cred că sunt tot aici, pe pământ, în lumea noastră. Au evadat, dar asta nu implică țări, orașe. Au evadat din timpul și spațiul în care au trăit până atunci. Acest timp care, într-un viitor din nefericire destul de apropiat, va echivala cu o existență programată într-o închisoare colectivă. Da, ei au încercat să găsească libertatea absolută în artă, prin diverse tehnici, meditații despre trecut, printr-un teatru exprimat prin gesturi, cântece, exerciții de respirație, rugăciuni interioare care toate îi duceau într-o altă lume. De aceea era atât de pornit Albini împotriva experiențelor lor teatrale. Era un fel de eliberare. Bineînțeles. Dar oamenii nu pot să supraviețuiască fără credința într-o libertate posibilă, o libertate absolută. Maestrul spunea că suntem condamnați la libertatea absolută. Nu știu nici acum exact
ce s-a întâmplat cu ei. Eu știu doar că această libertate absolută există și că cel care dispune de ea are posibilități pe care nimeni nu și le poate imagina. Omul, ca și cosmosul, are mai multe dimensiuni, ca și timpul nostru, probabil. Deci, maestrul, și cei doi tineri există. Da. Undeva. Semnul lor este buchetul de trandafiri. 19. Trandafiri pentru noi, pentru ei. Un semn de dincolo, din altă dimensiune a lumii, unde ei sunt liberi, dar nu ne uită. Nici tu n-ai să uiți pe Nicolina? Nicolina? Ea acum face parte din acea lume, iar eu sunt cu tine, în realitatea noastră. Sunt numai al tău, Valeria. Poate că ai făcut bine că mi-ai deschis poarta amintirilor. Acum cred că știu ce s-a întâmplat cu mine, cu ei. Ei au găsit libertatea absolută. Adevărata libertate spirituală. Iar noi am găsit, așa cum ne spune buchetul de trandafiri, o dragoste nestinsă. 19 trandafiri. 19 trandafiri.